Salut! Noi suntem Andreea și George și momentan vă salutăm din Sri Lanka, unde am fugit de iarnă în urmă cu 2 săptămâni, chiar după Crăciun. Da, noi suntem un cuplu pasionat de călătorii și drumeții montane. Am explorat planeta pentru câțiva ani în poziția de angajați pe vasele de croazieră. Iar în ultimii ani am început să călătorim pe cont propriu. Da, ambele sunt experiențe diferite, foarte diferite, dar vom povesti mai multe despre asta mai târziu. Dacă sunteți interesați, lăsați-ne niște comentarii. Dacă munca pe vapoare de croazieră e ceva ce vă interesează, deși acum, în contextul pandemic, s-au schimbat condițiile, dar Sunt încă deschiși la... Da, cu mare drag vă ajutăm cu orice informații ați avea nevoie. Da, deci cum am ajuns în Sri Lanka? Am ajuns, răspunsul pe care l-ai dat unui prieten, cu avionul, înțeles. Am ajuns oarecum pe fugă, într-un ultim moment. Ne-am hotărât, cred că, cu 2 săptămâni înainte. Noi încă, înainte să se declanșeze pandemia, eram hotărât să lucrăm remote, aveam posibilitatea să lucrăm, deja ne negociasem la muncă cu angajatorii de atunci să lucrăm mai mult să lucrăm acasă, full-time remote, da, indiferent de locație, deoarece aveau deja încredere în noi. Asta a fost înaintea boom-ului de munca de acasă, deci unii angajatori încă erau sceptici dacă funcționează modelul sau nu. În fine, fast forward în luna decembrie 2021, anul trecut, de fapt, în total, am început să călătorim mai mult și să muncim mai mult remote, predominant, doar din Europa, unde nu. E mult mai stabil internetul și nu trebuie să-ți faci griji, și dacă nu ai internet la vreo cazare, cu siguranță poți să-ți faci un hotspot din roaming-ul pe care l-ai din România sau din orice țară ai locuit tu. Și tot am așteptat să se redeschidă Filipinele. Filipine e țara în care ne-a și prins debutul pandemiei. Ne-am întors de acolo chiar înaintea lockdown-urilor și am sperat pe tot parcursul anului trecut, 2021, adică că se va redeschide și putem să ne întoarcem acolo. Pe noi ne fascinează foarte mult această țară, cele 7000 plus insule sunt foarte diferite, atât ca relief cât și oamenii de acolo. Ei la origine au fost doar niște insule împrăștiate în Pacific, care au fost mai obligat, forțat să zic așa, adunate sub o singură țară. Au fost dominați de spanioli, de americani și de chinezi la un moment dat. În fine, asta este o poveste pentru o altă zi. A părut că în decembrie și ianuarie vor redeschide granițele, însă acest lucru nu s-a mai întâmplat, iar noi am rămas așa foarte porniți pe o plecare. Ulterior a fost și Bali o opțiune, când încă se cerea carantină doar 2 nopți la Jakarta, ceea ce era rezonabil, adică alea 2 zile noi oricum am fi putut să lucrăm, nu pierdeam zile de concediu, nu ne deranja foarte tare, iar costul vizei 250 de euro sau 270 de euro de persoană, mi se pare. Vorbisem cu Bogdan Bali, îl găsiți pe Instagram și pe Facebook. Se justifică pentru că cazările oricum sunt mult mai ieftine acum, deci, în special dacă vrei să mergi pe termen mai lung de o lună, părerea noastră este că merită. Însă cu debutul tulpinei Omicron, nici Filipinele nu s-a mai deschis. Bali a mărit carantina la 6 nopți și ulterior la 9, ceea ce e deja mult prea mult.
Și printr-o coincidență așa Am aflat că Sri Lanka e deschisă pentru călătorii, pentru cei care sunt vaccinați, e cu 2 doze. Ai nevoie doar de un test PCR efectuat cu 72 de ore înainte de începerea călătoriei. Fusul oral nu ne-a convins foarte tare inițial să alegem Sri Lanka, Bali și Filipine s-ar fi potrivit mai mult, dar ulterior a fost o variantă bună. Am început să ne documentăm, să ne uităm la vloguri, ce e de făcut, cum putem să ne luăm o cazare mai pe termen lung și ne-a chiar surâs ideea, ne-a plăcut. Am găsit aici, în urmă cu 2 săptămâni, o țară foarte deschisă, oameni super, minunați, foarte hospitalieri, mâncare excelentă. bună. Am un chicken vegetable și cu cheese și are și ou. Am primit un curry cu linte și ăsta este tot un curry, dar cred că e mai iute. E foarte bun. În ciuda afinităților cu India, Sri Lanka a dezvoltat o identitate proprie, deci nu au fost niciodată sub ocupația indiană. Sunt anumite zone în care sunt mai mulți indieni, sunt aduși de britanici. E o poveste că i-ar fi adus să culeagă ceaiul pentru că sri lankezii i-ar fi refuzat în un moment dat să mai fie exploatați pe plantațiile de ceai și atunci au adus indieni. Atunci s-au amestecat ei, cel puțin în zona plantațiilor de ceai. Ela, Candy pe acolo. Da, asta în perioada colonială mai mult. Din câte am citit și în perioada, în urmă cu 2000 de ani a fost un rege izgonit dintr-o anumită nu pot să pronunț numele, îl scriu aici mai jos. Din India a fost gonit și a venit cu 700 împreună cu 700 de persoane aici pe insulă, unde a avut anumite bătălii cu aborigenii și până la urmă s-a creat această civilizație amestecată. Bineînțeles, istoria este mult mai complexă de atât, astea sunt doar anumite repere, da. Am ținut să vi le menționăm. Ei din secolul XVIII au fost sub dominație britanică. Da, înainte de aia au fost sub dominație portugheză și parțial olandeză prin secolul al XVI-lea. Dar sub dominație britanică insula a fost reunită practic sub o singură administrație. Ei au fost cei care au condus până aproape în 1948, când și-au câștigat independența, însă au rămas sub dominație britanică, sub influență britanică până în 1972. Au și o Constituție valabilă de 1978. Partea mai tristă e că de prin 1983 a început un război civil cu ceva insurgenți din partea Tamil. S-au luptat între ei timp de 25 de ani aproape și în 2009 stabilitatea a fost restabilită, să spunem, și au început să fie deschiși către relațiile externe. Eu am venit aici prima oară în 2010, chiar la un an după ce s-a terminat războiul civil. Am venit cu vaporul, am oprit în Colombo pentru o noapte. Ei, din 2009 ei sunt deschiși către turism și evoluează încet. Sunt foarte multe construcții care apar pe lângă plaje și așa mai departe și sunt foarte, foarte mulți turiști în perioada asta. Europeni, est-europeni și americani, din câte am observat, și ceva australieni, din ce am întâlnit noi până acum. Da. Și cam asta e povestea noastră de cum am ajuns. Da, momentan ne-am luat o cazare pe o lună aici pe coasta de sud. Noi suntem la Dikvela, aproximativ aproximativ 40 de minute de Mirisa, unde e un hub mai mare. Însă recent ne-am fost acolo și turiștii nu au o dinamică mixtă și sunt predominant ruși, deci e foarte
nu e nimic în neregulă cu rușii, nu avem nimic împotriva niciunei naționalități, doar că e destul de dificil să socializezi, mai ales să interacționezi, da. Noi cum sunt suntem... multe localuri care au meniurile strict în limba rusă tradusă și Da, după cum veți vedea în următoarele vloguri din Unu Vatuna, din Mirisa, să vedeți mai pe larg despre acest subiect. Și da, aici în Dicvela e comunitatea de surferi mai mare. Da, turiștii nu sunt foarte mulți și sunt amestecați, americani, australieni, din Noua Zeelandă și europeni amestecați. Deci, cum stăm noi aici peste o lună, uneori îți prinde bine să mai stai de vorbă și cu alții. Până la urmă, pentru noi, călătoritul despre asta este să cunoști cultura oamenii. Da, cultura atât locală, cât și alți oameni care vin la fel de curioși ca tine în asemenea locuri și să vezi ce îi aduce aici și modul lor de a gândi. În privința asta ne-a folosit foarte mult experiența de muncă pe vasele de croazieră, unde am lucrat cu nenumărate naționalități și am ajuns să învățăm destul de multe și să înțelegem mai bine modul lor de a gândi și de a se comporta. Lucru pe care poate nu l-am înțelege dacă, de exemplu, cum am fost în Filipine, poate nu am fi înțeles atât de bine glumele pe care le făceau sau gesturile și așa mai departe, dacă nu am fi lucrat pe vapor mulți ani cu ei. Ok. Sperăm să vă placă, ce o să vă arătăm. Noi încă nu știm sigur până când rămânem. Până în februarie cu siguranță, dar suntem aproape hotărâți să rămânem mai departe. Viza oricum va trebui extinsă. Inițial am primit doar 30 de zile, deci va expira la sfârșitul acestei luni. Oricum e necesar să o extindem. Extensia se face pe încă 60 de zile inițial și costă $90. Și ne-am gândit dacă oricum și plătim acești bani și facem efortul, și facem efortul să... Momentan se poate extinde online, dar uneori sistemul lor nu merge, deci există șansa să trebuiască să mergem până la Colombo. Dar da, ne și place, în Europa e frig, e deprimant situația, s-a văzut toată ziua despre COVID, restricții și așa mai departe. Nu vrem să intrăm în subiect, fiecare face cum simte și ceea ce simte. Noi până la urmă, după aproape 2 ani, am decis că nu vrem să trăim. Și m-am speriat, era un câine în spate. Da, adineauri, în timp ce am vrut să filmăm, a trecut un mic șarpe prin spatele nostru și acum orice mic zgomot ne sperie puțin așa. Da, noi am hotărât să nu mai trăim în frică. Se pare că situația va persista mult timp, o vreme îndelungată de acum înainte și asta este. În viață trebuie să accepti lucrurile pe care nu le poți controla și să-ți bați capul doar cu cele pe care le poți controla. În situația de față am putut controla faptul că există o anumită serie de țări în care poți călători și asta este, accepti faptul că nu poți călători unde vrei tu neapărat și condițiile s-au schimbat, e puțin mai stresant poate, dar asta este, nu este ceea ce nu este în controlul nostru. Noi încercăm de ceva vreme încoace să nu ne mai consumăm și să trăim momentul exact așa cum este. Da, și să investim energia doar în lucruri pe care le putem schimba noi, la mediul nostru înconjurător, la oamenii cu care interacționăm și așa mai departe. Deci noi vă salutăm de aici. Da, foarte cald. E foarte, foarte cald, da, și ne tot uităm în jur. În urmă cu câteva zile am venit aici la plajă pe vreme înnorată și am fost pur și simplu bombardați de muștele de nisip, sandflies. Nici nu le observ când te mușcă și fac ravagi. Deci sunt 7 zile aproape și mușcăturile se tot reactivează. Vă salutăm și sperăm să vă placă seria noastră de vloguri din Sri Lanka și spuneți-ne în comentarii ce ați dori să vedeți, ce informații vă pot fi de folos din această călătorie
pentru cei interesați să vină doar o perioadă și de asemenea pentru cei care vor să muncească remote. Cu mare drag vă oferim orice informație din experiența noastră. Bye, bye!